În numele Tatălui și al Fiului și al Duhului Sfânt, slăvit să fie Domnul! În Epistola către Evrei, cuvântul Domnului spune așa: alții au suferit bajocuri, bătăi, lanțuri și închisori. Și este un har ca să fii copilul unor oameni deosebiți. Solomon, când își începe cartea lui și scrierile sale, spune, se identifică cu el, Solomon fiul lui David. Este o cinste pentru el, a fost o cinste, a fost un har deosebit să se reprezinte ca băiatul, copilul celui mai mare rege al istoriei pe care l-a avut Israel. Celui mai mare și puternic, chiar dacă Solomon l-a întrecut în înțelepciune sau în bogăție, poate, dar ceea ce a făcut David și a rămas David pentru Israel este de o valoare inestimabilă. Și Solomon nu uită lucrul acesta, că el vrea ca să se identifice, ca lumea să știe cine este el, fiul lui David. Când ai niște părinți deosebiți, când cinstea pe care ei ți-au făcut-o în lumea aceasta este deosebită, este un har să te poți bucura că ești fiul unor astfel de oameni. Când privim și noi peste timpul și istoria noastră, și ieri stând acolo la cimitir, la Beiuș, și ascultând tot ceea ce se invocă spre slava lui Dumnezeu din lucrările pe care oamenii aleși, pentru noi, în speța noastră, în sectorul nostru spiritual, este un har deosebit să vezi cum au fost oameni capabili să plătească prețuri, preț de sânge, preț de jertfă, așa cum spunea și fratele Tean în poezia sa, nu pentru că au fost huligani, nu pentru că au tâlhărit, au plătit un preț așa de scump și așa de greu, pentru că l-a iubit pe Domnul. Pentru că și voi și eu astăzi vrem ca să fim credincioși așa cum simțim noi și așa cum înțelegem noi, chiar dacă pentru cei din afară, pentru unii colegi, pentru unii din familia noastră, suntem de neînțeles. Chiar dacă majoritatea care ne cunosc ne acceptă, dar nu ne înțeleg, putem să ne trăim viața noastră de credință în pace și în liniște, în odihnă, punându-ne seara capul pe pernă, iar dimineața trezindu-ne odihniți. Pentru că nimeni nu are problema credinței noastre. Un coleg îmi spunea odată, discutând cu el forma aceasta de credință sau despre sistemul comunist, cum persecuta oamenii credincioși, este undeva de vârsta mea, nu este mai tânăr, și zice, nu știu despre ce vorbești tu, pentru că eu știu, în satul meu, din totdeauna oamenii au mers la biserică, părinții mei au mers la biserică, bunicii mei au mers la biserică și pentru aia nimeni n-a făcut închisoare. Despre ce lume vorbești tu în care oamenii făceau închisoare pentru că mergeau la biserică? Da, este un adevăr. Pentru simplul fapt că te-ai dus la biserică, nimeni nu ți-a făcut nimic. Sistemul comunist nu te-a persecutat pentru că ai mers la biserică. Toți cei care au fost persecutați în sistemul comunist pentru credință au fost cei care au mărturisit credința. Cei care au vrut să spună și altora despre iertarea pe care Dumnezeu a adus-o, despre vestea bună, despre Evanghelia lui Hristos. Doar aceia au făcut, fie că au fost oameni simpli, fie că au fost oameni culți, fie că au fost preoți sau mireni. Toți au plătit prețul libertății, prețul jertfei, prețul sacrificiului în momentul în care au mărturisit Evanghelia lui Hristos. Și lucrurile acestea despre care le-am auzit sau le citim în paginile Sfintei Scripturi sunt prețul pe care îl plătesc oamenii care vor ca să slujească pe Dumnezeu. Aparent astăzi nu plătim niciun preț. Astăzi ne culcăm, așa cum am zis, pe o pernă moale, ne trezim dimineața odihniți, dar noi nu știm dincolo de lucrurile care nu se văd ce bătălie se dă pentru credința noastră.
Astăzi poate mântuirea noastră este bătălia pentru mântuirea noastră și pentru sufletele noastre este într-un alt segment, este într-un alt sector. Pentru că nu se poate să nu se dea un preț când a fost plătit așa de scump prețul mântuirii noastre. Când Hristos s-a dezbrăcat de tot ce avea omenesc și așa cum ascultam și mi-a plăcut o interpretare, nu numai că a fost batjocorit și nu numai că batjocura aceasta a purtării crucii a fost ceva inexplicabil pentru vremea în care ei trăiau, pentru evrei să fie dezbrăcat, să fie expus fizic, gol, era o rușine imensă. Așa a fost Hristos, s-a dezbrăcat de tot ce a avut, nu numai de slava Tatălui, ci s-a dezbrăcat de tot ceea ce a avut și omenesc, pentru ca să fie nu numai un blestem, ci și o batjocură. Cerul întreg și-a întors privirea de la El, Tatăl și-a întors privirea de la El, îngerii, slava întreagă și-a întors privirea de la Hristos, pentru că n-a putut să suporte și să privească batjocura pe care El o suporta pentru noi oamenii. Așa cum zicea și fratele Tean în poezie, noi încă n-am avut momentul acela, sau poate am avut unii dintre noi, momentul acela de disperare în care să-ți vezi casa iad, în care să-ți pierzi șirul evenimentelor și al zilelor, să nu mai știi de este noapte sau este zi afară, să nu mai știi de este toamnă sau este primăvară dincolo de celula ta, să nu mai cunoști toate lucrurile acestea și doar aștia pentru că l-ai iubit pe Hristos. Am vrea ca în timpul pe care noi l-avem rezervat aici, de fiecare dată, să facem lucrul acesta spre slava lui Dumnezeu și să aducem din toată inima mulțumirea noastră lui Dumnezeu că noi putem încă în vreme de pace și de liniște, pentru că dincolo de ceea ce se vede, imposibil să nu fie lupte, imposibil să nu fie declanșate războaie și lucrări ale duhurilor pentru pierzarea sufletului nostru. Iar într-o zi lucrurile acestea se vor exterioriza și în oameni. N-are cum să fie, după cuvântul lui Dumnezeu, vremurile din urmă nu vin cu flori. Că le vom prinde noi sau că noi le vom prinde noi, nu ne este dată în priceperea noastră. Dar vremurile din urmă care vor veni, nu vor veni cu laude pentru că ești credincios, ci vor veni tot încercări, tot prigoane, tot închisori, tot bajocuri. Și dacă nu ești credincios în vreme de pace și nu ți-ai pregătit dragostea pentru Dumnezeu acum când ți este bine, nu știu care a fost ultima durere în trupul dumneavoastră pe care ați avut-o, o durere de măsea. Pe mine, săptămâna trecută, am avut durere de măsea. Poate alții ați avut altceva. În momentul acela de durere, indiferent care ți era în trup, cât de puternic ai fost în rugăciune, cât de însetat ai fost să citești cuvântul lui Dumnezeu în crizele acelea de durere, cât de mult ți-ai dorit să ajungi la adunare când n-ai mai putut să te scoli de pe patul tău de durere. Dacă în vremea, de ce spun lucrul acesta? Dacă în vreme de pace și când ți este bine și ai putere în trup, nu ești gata să faci ceva pentru Dumnezeu ca recunoștință. Când vei fi la terapie intensivă, s-ar putea să nu mai ai nicio vlagă în tine, nici măcar să ceri mila lui Dumnezeu. Când vei fi în clipe de încercare pentru credință, dacă astăzi când ți este bine și nimeni nu ți-a dat încă o palmă pentru că ai vorbit despre Dumnezeu, ți este greu să faci, ți este rușine, ți este incomod, nu-ți găsești cuvintele și parcă nici plăcerea de a spune. Crezi că vei putea să faci lucrul acesta când va sta anchetatorul, când va sta persecutorul, când va sta acuzatorul lângă tine, când îți va fi pusă în joc libertatea? Tot, zice diavolul, ce spune lui Dumnezeu atunci când miza lui era Iov? Piele pentru piele, orice dă omul până ajunge la sufletul, până la pielea sa. Pentru că prima încercare care a venit peste Iov a venit din afară. I-au murit animalele, i-au murit copiii, i-au murit tot ce a avut el, a pierdut tot ce a avut exterior. Și spune diavolul, piele pentru piele, totul face omul până la pielea lui.
Când pielea ta este în joc, s-ar putea să faci orice fel de compromis pentru ca să-ți salvezi pielea. Și de aceea e bine să vedem și în felul acesta, sau și din perspectiva aceasta, vremea în care suntem, să facem cu toată bucuria. Se cânta ieri cântarea aceasta din Harfa unei fără seamăn și chiar aș vrea să o cântăm după ce ascultăm o poezie de pe fratele Traian, și spune ultimul vers că aș vrea să cânt cum n-am putut cânta în viața aceasta. M-a mișcat așa când versul acesta, nu-mi vine acum neapărat să spun cum e ultima strofă. Avem posibilitatea să cântăm, noi avem posibilitatea să cântăm așa cum vrem astăzi. El a spus că și-a dorit așa de mult să-i cânte lui Dumnezeu, în așa formă în care n-a apucat în viața aceasta, nu i-a fost pregătit și rânduit ca în timpul vieții lui să cânte așa cum dorea spre slava lui Dumnezeu. Pentru că ba unii îl încercau, ba alții îl chinuiau, n-a avut libertatea și pacea pe care noi o avem astăzi. Și nu numai dânsul, poate foarte mulți din frații noștri care au trăit și au trecut prin regimul comunist. Avem astăzi posibilitatea să-i cântăm din toată inima lui Dumnezeu. Avem posibilitatea să-i aducem lui Dumnezeu mulțumirea noastră de plină și întreagă, așa cum vrem fiecare. În lucrarea aceasta a oastei Domnului, dacă v-ați uitat peste toate lucrările pe care le are pământul ăsta și le cunoaștem noi, parcă niciuna nu este așa de scumpă și așa de faină cum este a noastră. Chiar dacă par interesante și altele, chiar dacă și altele au chemarea de la Dumnezeu de a sluji pe Dumnezeu. Și Dumnezeu a pus peste fiecare biserica sa și lucrarea pe care a rânduit-o în lumea aceasta, că toți îl mărturisesc pe Hristos. Și după cuvântul lui Dumnezeu spune că dacă îl mărturisești pe Hristos ca fiul lui Dumnezeu, ești copilul lui. Cine îl mărturisește este partea lui Dumnezeu și alegerea lui Dumnezeu ce face cu fiecare dintre ei. Dar în lucrarea aceasta în care Dumnezeu ne-a dat libertatea de exprimare a tuturora, posibilitatea de a-L sluji pe Dumnezeu fiecare și personal așa cum vrea. Mi-a plăcut ieri un tânăr din Cluj, a avut un cuvânt, un tânăr întors de curând la Domnul. Și pe care nu l-a cunoscut, a citit operele fratelui Traian și interesant, că este fain să te marcheze ceva din tot ce auzi, fie în Evanghelie, fie în adunare, din tot ceea ce vezi că se face spre slavă lui Dumnezeu, este important să te înflăcăreze ceva și pe tine. Și spune copilul acesta, spunea că ce a plăcut lui, după ce fratele a făcut un legământ cu Dumnezeu, a trimis o scrisoare la părintele Iosif să-l înscrie și pe el în oastea aceasta și a cerut ceva de lucru. Să facă ceva pentru slava lui Dumnezeu. Dorința aceasta pe care de cel mai multe ori, nu știu, și n-aș vrea ca să fiu pesimist că mulți nu o au, este partea că oricine, de fapt asta vreau să spun, oricine vrea să facă aici ceva frumos pentru Dumnezeu, ceva spre slava lui Dumnezeu, ceva deosebit pentru Dumnezeu, are posibilitatea să facă. Orice soră are posibilitatea să spună o poezie, are posibilitatea să se roage, orice tânăr și orice vârstnic poate să facă ceva spre zidirea, pentru că toate darurile pe care noi le avem, unul prin cântare, altul prin rugăciune, altul prin poezie, altul prin atâtea daruri pe care Dumnezeu le-a lăsat în lumea aceasta, sunt spre zidirea celuilalt. Eu dacă cânt frumos, nu este pentru mine. Ați ascultat oameni care cântă frumos. V-a plăcut și vă place lucrurile frumoase, picturi deosebite. Nu este pentru cel care a pictat-o, nici nu știm cine îi. Ne bucurăm noi, cei care le privim, lucrarea lor. Darurile pe care le ai nu sunt pentru tine, sunt pentru cel de lângă tine. Sunt pentru semenul tău. Poeziile fratelui Traian nu au fost pentru el. Ceea ce apostolii au scris în Evanghelie nu au fost pentru ei, ci pentru noi. Noi astăzi ne hrănim din ele. Și fiecare darul pe care îl are, îl are pentru zidirea celuilalt. Nu v-a bucurat niciodată, și din lume vorbind, o piesă frumoasă care te-a atins la suflet, cântată. Sunt atâtea voci frumoase în lumea, atâtea talente în lumea aceasta. Le ascultați
pentru că vă umple ceva, vă umple un gol, vă aduce o pace, vă aduce o liniște. În domeniul artei muzicale, în cine are gustul picturii, îi place să privească tablouri, îi place să privească picturi deosebite, pentru că de acolo se hrănește sufletește. Și paleta asta la fel este largă. Dumnezeu să ne dea fiecăruia posibilitatea de a ne găsi scopul nostru în lucrarea aceasta. Pentru că dacă de multe ori nu ne simțim împliniți, tot eu trebuie să vorbesc în paranteze, nu neapărat că numai eu, că mai sunt frați, dar tot ăla trebuie să se roage, tot aceea trebuie să spună poezie și o ascultăm în fiecare duminică, tot pe aceeași persoană făcând același lucrare. Dacă ne-am implicat și ne-am simțit dragostea pentru Dumnezeu aici, recunoștința pentru Dumnezeu, darul pe care Dumnezeu ți l-a pus, să-L slujești pe El, cât de înflăcărată ne-ar fi adunarea, cât de bucuroși ne-am putea întâlni de fiecare dată, cât de înflăcărați ne-am despărțit din locul acesta. Asta este Biserica lui Hristos, pe care l-a răscumpărat-o prin jertfă și pe care a îmbogățit-o prin lucrarea Duhului Sfânt și a desăvârșit-o. Asta este la ceea ce noi suntem chemați și avem, slavă Domnului, frumusețile valorilor care sunt suficiente, care să ne înflăcăreze, care să ne sensibilizeze, să ne ajute să fim oameni miloși, oameni iubitori, oameni iertători, înțelegând pe oricine. Ce bine este când ai posibilitatea să-L înțelegi pe oricine, să-L mângâi pe un semen de-al tău. Ce mare har este pentru tine personal să poți să faci un bine semenului tău, să poți să ajuți semenul tău, să poți să ajuți lucrarea lui Dumnezeu. Că atunci când vine cineva străin de noi, străin de părtășia noastră, sunt atâția oameni care chiar dacă ni se pare nouă că sunt fericiți în lumea aceasta, s-au dat cu un spray care pare că sunt fericiți, dar ei sunt înăuntru goi, sunt nefericiți și au nevoie de ceva. În rugăciunea Domnului Iisus, în Evanghelia de astăzi, se ruga pentru unitatea. Asta i-a făcut pe ucenicii primelor veacuri, pe toți credincioșii primelor veacuri, să fie o curiozitate pentru generațiile lor, pentru semenii lor. Aveau așa o mare dragoste de a sluji pe Dumnezeu, ceea ce noi astăzi nu avem niciunul dintre noi, oricât de mult le-am iubit. Își vindeau averea. Nu știu cât de bogați erau. Dar oricum, dacă ai fost sărac, să mai vinzi și ceea ce ai, din dragoste de a împărți ca să fie toți la fel, să aibă toți la fel și să trăiască toți împreună. Își vindeau averile, își dădeau, erau nedespărțiți, spune Cuvântul Sfânt, erau nedespărțiți de la templu, erau nedespărțiți de la ceasul rugăciunii. Și Domnul Iisus în rugăciunea Lui asta cere lui Tatălui. Unitatea aceasta dintre ei, dragostea aceasta, asta i-a făcut deosebiți și asta ne face și pe noi deosebiți astăzi. Fie în bine, fie în rău. Dacă ne vom iubi din toată inima, ca și frați, dacă ne vom înțelege, ajuta în lipsurile noastre, ne vom cunoaște problemele noastre, asta ține de părtășie. Asta ține de dragostea dintre noi. Poate sunt unii dintre noi care au nevoie de un cui bătut într-o scândură, într-un gard. Dar dacă nu ne știm, dar dacă nu avem timp să ne cunoaștem, nu avem timp de părtășie, nu avem timp să venim la un ceas de rugăciune, să fim împreună acolo, să ne rugăm pentru problemele, înseamnă că nu sunt probleme. Înseamnă că o ducem foarte bine. Nu avem timpul acesta și resursele acestea și dragostea aceasta să fim mereu mai mult împreună. Dacă am fi mai mult împreună, ca și într-o familie, altfel ar fi tot ceea ce am căutat să facem, pentru că avem valorile acestea. În lucrarea aceasta pe care Dumnezeu a trimis-o în biserica noastră, Dumnezeu a știut unde o trimite. A știut unde o trimite și a știut că aici este nevoie de ea. Nu a venit să schimbe nimic din rânduiele și din doctrina bisericii, ci doar să împlinească, să înfrumusețeze, să dea gust, să dea culoare. Așa cum mai vedem noi în tablourile noastre, poate pe care le avem acasă sau în albumele noastre, poze de prin anii 70-80 alb-negru. Ce frumoase sunt aștia astăzi color! Ce minunate sunt astăzi, astea de plăcere. Alea le trăim doar în nostalgie, privim la ele doar cu nostalgie.
Dar când totul capătă culoare, când totul capătă viață, ce bucurie, ce har, ce binecuvântare! Și mulțumim lui Dumnezeu pentru oamenii aceștia care ne-au îmbogățit într-un mod deosebit cu poezia. Dumnezeu să ne binecuvinteze. Și referitor la poezie, ascultăm o poezie în care fratele Trean vorbește despre ce a vrut el cu opera sa, cu lucrarea sa, cu darul acesta pe care l-a primit din partea lui Dumnezeu de a scrie poezii pentru noi. Amin. Slavă Tatălui și Fiului și Duhului Sfânt. Întâlniți privirea stăpânului meu drag și să-i